O să fim cazați la all inclusiv, să vedem și noi condițiile și care sunt costurile. Mi se pare ciudat că șezlongul nu vine practic și cu sălte. 24 de euro ne-ar costa. Haideți să vă prezentăm camera noastră de hotel. Nu știu dacă merită prețul acesta. Sincer vorbim, mie mi se pare destul de mare. Ia, prezintă farfuria. Arată bine, e colorată, asta îmi place. Avem o zonă destul de mare de piscine. Ăsta a fost sincer unul dintre motivele pentru care am ales hotelul acesta. Vedeți cât de șmecheri sunt bulgarii? Mai degrabă riscă să-și piardă șezlongurile în valuri decât să lase oamenii să-și pună prosoapele. Vrem să fim sinceri cu voi și o să vă arătăm ce a rămas în farfuriile noastre după ce am mâncat cina. Am observat că aici se fac niște abuzuri, așa că aveți mare grijă pentru că dacă stați mai multe zile. Am avut o experiență destul de ciudată. Ne-am simțit chiar discriminați. Cine știe ce experiențe o fi avut el cu românii? Nu prea mai vine nimeni să mănânce la restaurante. Dacă vreți să vă faceți un business pe aici prin Bulgaria, nu vă faceți restaurant sau bar. Se poate face plata doar cu cash și vreau să vă reamintesc să nu uitați să aduceți. Mamă, ce de lume este și pe aici. Nu putem să ne oprim pentru că descoperim în continuare locuri noi. Și totuși asta nu e o stațiune cunoscută pentru atmosferă sau pentru viața de noapte. Salutare, oameni buni și frumoși de pe litoral. De data aceasta suntem în Bulgaria, la Nisipurile de Aur și sunt foarte bucuros să fiu aici. N-am mai fost până acum să descoper aceste zone. Iasmin știu că le-am mai vizitat cu alte ocazii. Eu am fost în adolescență cu părinții mei, de fapt cu familia mea. Știu că Bulgaria este o destinație mai mult pentru familii, dar am auzit atât de multe lucruri bune despre litoralul bulgăresc, despre condițiile de la all inclusiv, încât am spus că nu se mai poate. Sezonul ăsta trebuie să venim și noi, chiar dacă am așteptat ceva și suntem cumva spre sfârșit de sezon, am zis că nu putem să lăsăm să treacă și anul ăsta, că cine știe ce pierdem și poate trebuie să ne mai întoarcem și la anul. Așa că, iată-ne, suntem aici, la Nisipurile de Aur, o să fim cazați la all inclusiv, să vedem și noi condițiile, cum este experiența, dacă merită și care sunt costurile, bineînțeles. Drumul din București până aici a fost undeva cam la 5 ore, nu a fost foarte aglomerat, doar puțin la vamă, unde a trebuit să plătim acea taxă de pod. Unii oameni se băgau pe zonele unde plăteai online, intrau să plătească cu cash și așa mai departe, deci acolo am stat vreo 20 de minute. Și mare atenție că pe autostradă, acum în Bulgaria, am înțeles că au băgat niște camere din acestea care măsoară segmentele de viteză. Și dacă depășești viteza, la finalul acelui segment vei primi o amendă. Acum suntem pe plaja centrală, unde putem să vedem că există șezlonguri, există umbrele. Imediat o să mergem să vedem și prețurile acestora. Însă până atunci am remarcat cât de fin și de frumos este nisipul de aici. Și cred că înțeleg oarecum de unde vine și numele acestei stațiuni, Nisipurile de Aur. Din câte am înțeles, există și o legendă locală în legătură cu denumirea. Se spune că niște pirați ar fi furat o comoară pe care au îngropat-o aici în stațiune și, ca pedeapsă, marea ar fi transformat nisipul într-unul auriu. Acum eu nu o văd ca pe o pedeapsă, da, de fapt e un lucru benefic, dar oricum există această legendă. Nu știu cum e nisipul în alte stațiuni, am înțeles că e la fel de fin, nu știu dacă e la fel de auriu. Oricum e clar că Nisipurile de Aur este o stațiune foarte apreciată de români și de aceea am vrut să fim aici. Am înțeles că e o stațiune mai liniștită, cu prețuri bune, cu o atmosferă bună. Și de ce am ales? Dacă voi știți alte stațiuni să ne recomandați pentru anul viitor, vă rugăm să ne scrieți. Oricum aici mă simt ca în România. Vreau să vă spun că peste tot în jurul meu se vorbește limba română. Cred că peste 80% din turiști sunt români. Bună ziua, bună ziua! Da, deci cam asta este atmosfera de aici, ceea ce e destul de distractiv. Vorba aia, suntem la o aruncătură de băți de România, adică nu suntem foarte departe. Hai să vedem cum e apa, vrei, cât de limpede e și după aia ne uităm la prețuri. Exact. Văd că e foarte mare entuziasmul, oamenii sunt încântați, într-adevăr, de nisip, pentru că, da, aici putem să remarcăm că plaja este mai mică decât cea pe care o vedem la noi, dar are nisip. Da, are nisip, nu are scoici. Hai să vedem cum este și apa. E destul de rece, dar nu exagerat, adică cred că după ce intri și te obișnuiești, e ok. Mamă, dar sunt valuri. Chiar e plăcut să știți, văd că sunt destul de mulți oameni în apă. Arată! Era să mă ducă cu tot valul ăsta. Arată ca o zi reușită de plajă, într-acolo e România. Am observat un amănunt destul de trist. Sunt foarte multe mucuri de țigară pe jos. Se pare că oamenilor care vin aici în Bulgaria le place să fumeze. Poate țigarele ieftine, cine știe? Da, cred că sunt țigările ieftine, ce-i drept, dar ar trebui în primul rând
oamenii să nu fumeze și să arunce apoi mucurile pe jos, dar și cineva poate să mai strângă din ele. Da, mai ales că suntem într-o zonă unde sunt foarte multe șezlonguri, este o plajă amenajată și credem noi că un pic de greblare n-ar strica. Haideți să vedem prețurile, Alex ni le va prezenta. Te rog, Alex. Ia uite ce frumos e meniul aici în limba bulgară, engleză, rusă și limba română. Da, deci suntem deja de-ai casei. Bine, nu înțeleg traducerea aia, ce e acela salon? Salon, deci dacă vrei să-ți închiriezi un salon, faci ceva frumos cu bufet, cine știe, da. Glumesc, habar n-am. Salon cred că vrea să fie din limba engleză lounge. Acum, lăsând gluma la o parte, poți să iei umbrelă, saltea și scaunul, șezlongul. Dacă iei umbrelă este 6 euro, dacă iei șezlongul este 6 euro și dacă iei salteaua înseamnă, cred că protecția aia, nu? Care, asta e bine, aceasta este salteaua, dacă să o exemplificăm, e 3 euro. Da, deci în total avem Păi în total 15. depinde câte șezlonguri iei. Noi glumeam că am putea să ne luăm, să zicem, să ne deci nouă umbrelă și 2 saltele, că până la urmă uite, că e chiar noi bună. putem să ne punem pe jos pe saltea. Stai seama că probabil că am fi cei care rupem oferta, adică ar fi șoc total, ar da eroare când ar vedea. Dar eu sunt curioasă dacă poți să iei doar umbrela. Că, de exemplu, noi de multe ori ne-am pune pe nisip, dar ne trebuie umbrela. Nu vă pe nimeni să știți să fie doar cu umbrela. Sunt oameni care într-adevăr au venit doar cu rogojin, ceașav, prosop. Dar unde ți le pui pe rea? Ai văzut în spatele un nostru este cineva care a venit așa simplu. Dar chiar nu e ca la noi, vezi că nu sunt zone din alea mari unde poți să spui prosopul. Hai să mai investigăm, chiar așa nu poți să spui prosopul? Decât aici, în capăt? Probabil, da, aici e de prosoape, că în față, să știi, m-am uitat, sunt șezlonguri până în apă băgate. Chiar așa nu poți să spui și tu ca omul prosopul. La noi, știi, unde am fost noi în Costiniș și Neforie, că cele mai bune locuri erau fix alea unde spuneai prosopul, în față de tot îți spune prosopul. Deci aici te cam limitează la șezlong? Nici nu știu dacă umbrelele astea, care de fapt nu sunt umbrele, chiar îți țin bine nu prea de protecție. Astea, că uite, umbra toată se duce după șezlong, trebuie să-l car, mă rog, asta e. Dar mi-ai dat o informație foarte importantă, unde îți pui prosopul. Unde e prosopul pe litoralul bulgăresc? Nu, deci nu e, uite aici, nu cred că ai voie. Uite, scrie aici zonă de plată. Zonă clară fără prosop. Mamă, nu mai am plecat acasă, pa. Gata, eu am plecat, nu mai. Nu, deci nu se poate să știți că trebuie să luați șezlong neapărat. Te-ai întors? M-am răzgândit că la câtă mâncare e la all inclusiv nu plec eu nicăieri de aici. Aoleu, bine, deci noi ar trebui să luăm 2 șezlonguri, 12 euro, 2 saltele 6, deci 18 și o umbrelă 6, 24 de euro ne-ar costa pentru 2 persoane. Mi se pare ciudat că șezlongul nu vine practic și cu saltea asta. Aia e totală, s-au gândit. Adică, cred că, ascultă-mă ce spun, a fost o ședință de marketing și de eficientizare a rezultatelor financiare și a zis, domnule, avem umbrele, avem șezlonguri, avem saltele. Păi de ce să mai dăm noi scaunul, șezlongul cu salteaua? Păi da, eu să zic că după aia o să argumenteze, domne, păi acele saltele se distrug și noi le dăm doar celor care plătesc, evident, știi? Așa, dar pe de altă parte îți dai seama să stai să te zgârcești, să iei șezlong și să stai fără saltea. Dar știi ce urmează după asta? Să-ți dea ce? Măsuța, frate, au scăpat măsuța din ecuație. Măsuța e gratuită, dacă iei două, cred, dacă iei doar unul, nu primești. Da, și sunt destule locuri, într-adevăr, plaja arată drăguț, adică au farmec aceste umbreluțe, doar că nu sunt cele mai practice. Eu nu mă las, trebuie, mergi tot litoralul până găsesc unde pot să-mi pun prosopul. Eu de aici nu plec. Deci vedeți cât de șmecheri sunt bulgarii? Au pus șezlongurile până în apă, mă, frate. Deci, efectiv, o să le ia în val. Asta e șmecheria, deci mai degrabă riscă să-și piardă șezlongurile în valuri decât să lase oamenii să-și pună prosoapele aici. Exact, da. Incredibil. Da, mă, frate, incredibil. Da, uite, văd peste tot, până în distanță, că pot să bat eu cu ochii, că nu ai voie să-ți pui umbrela și prosopul. Nu, deci asta nu-mi place deloc. Nu este ok. E clar, gata, concluzia e trasă. Acum vrem să mergem să vă arătăm hotelul nostru. Din păcate noi nu stăm pe plajă, ne-ar fi plăcut totuși să stăm aici. Am văzut că, de exemplu, hotelul ăsta din spate are baruri aici, piscină cu vedere către mare, dar nici hotelul nostru nu e prea departe, o să facem vreo 7 minute pe jos. Haideți să vă prezentăm camera noastră de hotel. Nu sunt foarte multe lucruri de prezentat pentru că e o cameră destul de mică, dar e drăguță.
Avem în primul rând 2 paturi twin. Totuși cred că o să le putem unică. Da, dar rămâne mereu dunga asta pe mijloc. Oricum, aici în Bulgaria, pentru că e o destinație pentru familii, avem bineînțeles patul copilului. Ăsta e cel de-al 3-lea pat, dar... Deci cred că este extensibil, da? Da, că, uite, eu așa zic. De aici, și da, se lungește. E bine că în timpul zilei rămâne așa. Bine, la noi o să rămână așa tot timpul, dar poți să stai să te uiți în zare. Avem o măsuță, cu oglindă. Îmi place foarte mult că aici deasupra oglinzii avem becuri, astea, da, să te poți machia, să te da, poți și aranja. e foarte bună lumina, că e caldă, Da. adică fetelor cred că știți. Hai că las ce e mai bun la final. Exact. Iar aici este baia, destul de încăpătoare, cu cabină de duș, deci e ok că nu stropești peste tot. Și haideți acum să vedem balconul, care are o super priveliște. Ia uitați, se vede marea, dar îmi place că în camera asta avem o vedere direct perpendiculară pe mare, adică se vede așa perfect. Chiar acolo este centru, noi venim de acolo de la plajă. Arată foarte bine și se simte briza. Îți vine să stai așa, să te bucuri de priveliște, dar în același timp, tot timpul aici, o să vedeți, sunt o grămadă de lucruri care se întâmplă. Adică ai mic dejun târziu, prânzul, snack-uri, activități. Deci nu știu cât timp avem noi ca să ne bucurăm de priveliștea asta de la mare. Dar oricum, e o variantă foarte bună. Noi plătim aici 650 de lei pe noapte. Nu știm încă dacă merită prețul acesta. Sincer vorbim, mie mi se pare destul de mare, dar din ce am înțeles se laudă cu destul de multe facilități. O să mergem acum să le probăm pe toate, nu vreau să las niciuna netestată. Am înțeles că se mănâncă și destul de mult și de bine, ba chiar avem un desfășurător, ne-au dat de la check-in să putem să-l vedem, să nu ratăm vreo activitate. Bine, o să începem chiar cu micul dejun. Eu voiam să spun că prețurile astea fluctuează. Când am rezervat, am găsit acest preț, dar ulterior m-am uitat cu câteva zile înainte și se mărise. Deci ori din cauza că mai aveau puține camere, ori nu știu, deși aș fi crezut că fiind spre finalul sezonului o să fie prețurile mai mici, dar cred că cererea e încă foarte mare. E foarte, foarte mare. Hai să mergem la micul dejun. Eu sincer sunt foarte încântat că de câte ori avem o cazare undeva și este micul dejun inclus, să merg, să mă bucur de acesta, pentru că e partea mea preferată a zilei. Știu că poate să sună ciudat, dar chiar îmi place. Practic îți influențează restul zilei, știi? Da, da. Și mai ales aici că mă gândesc că o să fie foarte multă diversitate. Hai că se pare că suntem ultimii care am ajuns la micul dejun, deși este destul de dimineață. Ia, ce găsim pe aici? Cred că ăștia sunt niște hotdogi așa, în pâine. Și aici, uite, ai niște variante de ovăz. Ia să vedem ce le găsesc. Ouă amestecate, cârnăciori, ouă ochiuri. Aici, domnul, uite, face și clătite. Morning, morning. Foarte bine și clătitele. Ia uite ce tare. Aici este niște plăcinte din acesta cu brânză, tipic bulgarească. Ăștia ce sunt bureci? Da. Da? Cu panac. Panac, Arată bine asta. Da, da, chiar arată foarte bine. Uite, și pâine în asta prăjită, știi? Mie mai făcea mama acasă, dar o mâncam cu zahăr, trebuie să arată bine și asta, dar câte calorii, dacă mi-am și plăcintă din aia și clătite. Da, da, hai că iau și din asta. Fasole și niște ouă fierte. Altceva? Nu cred că mai există și alte variante. Hai să mai vedem la salate. Da, la salate sau la fructe. Fructe aici și mezeluri, poate. Ia. Da, uite mezeluri aici. Ai ceva mezeluri. Da. Uite, mezeluri un pic cam neatent aranjate, aș putea spune așa, estetic. Nu prea îmi place cum arată. Nu prea. Da. Pateu. Pateu, da. Ok. Brânzeturi. Brânzeturi și niște salate aici, da. Hai că mi-au și brânză. Păi eu mi-am găsit ceva, asta contează. Degeaba era diversitate mai mare, că eu tot asta alegeam. Da, într-adevăr, eu aș fi fost bucuros să fie mai multe fructe și mai multe legume, adică doar castraveți și roșii. Și uite, mai sunt aici cereale. Poți să-ți iei, dacă vrei, aici toate tipurile de cereale. Hai să vedem cine și-a pus mai mult. Ia dă tu feria asta de pâine. Ok, cam la fel. Deci eu mi-am luat ouă, brânză și bulgărească și feta, zicea. Plăcintă cu brânză și burec cu spanac și ouă, așa că am zis. Și tu ai luat 2 tipuri de ouă. Păi știi de ce? M-am gândit la tine. Poate nu-mi place asta? Da. Și eu am luat un ou ochi, o omletă
Și dacă nu vreau eu, oricum îl mănâncă el, așa că nu era ceva dramatic. Exact, Și niște crembuș. cârnăciori, da, în care n-arată Eu n-am văzut neapărat crembuș, cel de mai exemplu. bine. Vedem ce gustul ăla. Dar îți dau brânză de la mine dacă Da, vrei. facem schimb. Deci mic dejunul e destul de cuprinzător, să spunem așa, e destul de multă sortimentație de unde poți să alegi. Mă refer aici la ouă, că erau și fierte și Da, prăjite și da, 3 omletă. tipuri de ouă. Exact. Dulciuri foarte multe. Da? Da, păi erau și clătite, dar erau și pâinea prăjită, erau ok. multe Am variante crezut că acolo. erau și prăjituri, că le-am ratat. Da? Și nu știu, una Dar mie peste... îmi place că au plăcinte, că asta nu găsești peste tot. Plăcinta, da, am ratat-o. Dacă e bună, cred că o să mă duc să mai iau și eu. Da. Și de băut ne-am luat doar apă, că sucurile de pe aici arată cam ciudat, adică sunt foarte colorate, cred că sunt super dulci și cafeaua, sunt curioasă. Da, deci sucurile și încerc. cafeaua, băuturile în general sunt ciudățele. Miroase anez. Ia vezi. Nu știu cum, dar miroase a cafea instant. Deci... Păi chiar așa era, că am apăsat Da? pe un buton, am numărat până la 30, deja era gata. ok. Asta e. Poftă bună, bine. Sunt reci ouăle. Nu mă așteptam să fie fierbinți, dar nu mă așteptam să fie reci ca de la frigider. Reci. Eu era că am zis că închidem cadrul cu așa, cu o stare pozitivă, dar... Da, sunt foarte reci. Dacă am apucat să filmez. Tocmai ce am terminat micul dejun și trebuie să vă spun așa foarte sincer cam care a fost experiența. Din punctul meu de vedere ai multe varietăți de alimente de unde poți să alegi, însă nu sunt întotdeauna cele mai calitative. Probabil că dacă mergi la un inclusiv mai scump, vei căpăta niște produse mai deosebite, însă aici hai să spunem că este ok. Între timp am venit și aici unde sunt piscinele și vreau să vă arătăm puțin cam cum arată această zonă, pentru că acum este liber și nu o să deranjăm turiștii prin a filma. Se pare că, uite, poți să mai găsești la ora asta șezlonguri disponibile. De obicei Da, chiar multe. se aude că la all inclusiv nu găsești, că toată lumea vine să-și pună prosopul. Uite că aici mai găsești. Pentru că avem o zonă destul de mare de Exact. piscine, asta e avantajul. Adică ăsta a fost sincer unul dintre motivele pentru care am ales hotelul acesta, pentru că știam că în general hotelurile all inclusiv sunt foarte mari de capacitate și multe dintre ele aveau o singură piscină și atunci ar fi fost imposibil de folosit, Da, era considerând foarte câți oameni complicat. sunt cazați. Și aici, uite că ai 4 piscine, Da, în etajate, terase, da, exact. se vede chiar marea de aici de sus. Bine, e și pădure, dar într-un colț așa se vede și de sus de la restaurant, alt lucru drăguț. Piscine pentru copii, astea sunt foarte mici, Da. alea de jos sunt puțin mai adânci. E și salvamare aici, în Da. timpul zilei. Acum Da, nu uite e, chiar nu cred că a acolo. început programul. Stă- Și acolo și acolo. A, și acolo și Două acolo, posturi da. de salvamare. Da, asta e important, că într-adevăr copiii se pot juca pe aici și e bine să fie supravegheați. Aici este și barul de la piscină, nu știu dacă s-a deschis la ora asta. De la 10. De la ora 10, da. Deci totul este pe bază de program foarte bine determinat, unde poți să servești diverse băuturi răcoritoare, au dozatoarele astea de unde ți le pun, de tip Coca-Cola și toate derivatele. Plus băuturi alcoolice și bere. Aici poți să bei gratuit cocktailuri din acelea simple, de tipul vodka, suc de portocale, cola cu rom, dar din nou nu e cola Coca-Cola și nu e nici romul Nu e nici romul Captain Morgan sau mai știu eu, sunt variantele bulgărești. Ca în viață există plusuri și minusuri, nu poate să fie chiar totul perfect. Ce zici, te bagi? Mă bag, nu să nu. Până la urmă am ales să venim la asta din stradă, deși inițial ni se părea cea mai neinteresantă. Am considerat că era cam aglomerat acolo unde erau Da. celelalte 4 și am venit aici la piscina Relax. Exact, așa se numește Relax Pool. Și într-adevăr aici cred că nu prea sunt copii, cred că de-aia se numește Relax Pool. E chiar drăguț aici că găsești destul de multe locuri disponibile și ai și umbrăluțe. Da, e mai fain, doar că într-adevăr aici nu ai vedere spre mare. Ești la Și e strada la principală. drum. Da, Mai trec mașini. da, da, e ok. Nu e rece, hai, îndrăznește. Dar nu e nici cald. E ok, hă? Hai că e bună, nu te plânge. Îndrăznește. Auzi? Mai știi să faci pluta? Că te-am învățat în Thailanda, mai știi să faci pluta? Da, Da? normal că mai știu. Cred că adaug aici, poate pot să pun pe ecran cadrul cu tine când încercai să faci pluta. Deci, Alex învață să facă pluta și acum vedem dacă punem în practică sfaturile. Doamne, am murit. Eu cred că trebuia să-l salvez atunci, n-am putut reacționa. Am râs cu lacrimi. A fost neașteptat. Da, uite și să faci și pluta pe față.
Da, sigur, asta e pluta pe față, că tu o scândură ai văzut că dă așa din brațe. Alex, ia uite ce ți-am adus. Oh, uite mă cine se gândește la mine, mulțumesc! Voiam de fapt să spun că trebuie să mergem la prânz, așa că hai, ieși. Hai că te mai recunosc. Vezi? Asta îmi place mie la All Inclusive, că știi exact ce urmează. Ai programul bine stabilit, nu mai stăm să pierdem timpul, să căutăm restaurante, să vedem exact unde mergem, pentru că programul este foarte clar. Și cred că acum mi-am dat seama de ce oamenii aleg să vină aici la All Inclusive. Pentru că știi din capul locului cât plătești și ce primești. Până la urmă știi că noi de mai multe ori am făcut compromisul ăsta să mergem în cazări ieftine, unde ne-am bucurat că am plătit puțin, dar după aceea cu ce am dat pe masa de prânz, cu ce am dat pe masa de seară, cred că dacă facem socoteala, ieșeam cumva cam la aceiași bani sau poate chiar uneori mai mult. Da, sau poate cu mai multe bătăi de cap. Asta trebuie e clar. să organizezi mai bine. Și timp pierdut. Da, și așa că acum ne-am decis să fim mai chibzuiți cu banii, în sensul în care să-i aruncăm de la început, să știm cât ne putem permite și cu cât putem să rămânem la final. Exact. Ideea e că dacă noi așteptam să treacă luna și să vedem ce bani vom reuși să punem deoparte, de cele mai multe ori nu economisem nimic. Tocmai de aceea ne-am gândit să schimbăm strategia, să punem banii deoparte la începutul lunii și tot ceea ce rămâne să investim în călătorit. Pentru că noi vrem să fim realiști și să continuăm să călătorim, dar în egală măsură să ne gândim și la viitorul nostru. După ce m-am sfătuit și cu Iasmin, am ajuns la concluzia că ar fi greșit să ne ținem banii la saltea și am decis să investim în ETF-uri. Dacă nu știi ce este acela un ETF, gândește-te că e ca un coș în care sunt incluse acțiunile de la mai multe companii. Deci, în loc să investești într-o singură companie, printr-un ETF investești în mai multe companii care sunt incluse în acest instrument. E important de reținut că ETF-urile sunt diferite, atât în privința prețurilor, cât și a riscurilor. Tocmai de aceea este foarte important să faci un research înainte, cum am făcut și noi de altfel, pentru a ști foarte bine în ce investești. Poți face asta prin diferite platforme, însă noi am ales să investim prin Freedom24 pentru că ea o funcție foarte utilă care se numește investiții recurente automatizate în ETF-uri. Este o platformă europeană reglementată, deci funcționează într-un cadru clar de reguli la nivel european. Și unul dintre lucrurile care ne-a plăcut este că ai foarte multe variante într-un singur loc. Prin Freedom24 poți avea acces la 20 din cele mai mari burse din lume și la peste 1 milion de instrumente financiare. Sunt printre altele peste 40.000 de acțiuni și peste 3.600 de ETF-uri. Deci, ai o varietate foarte mare, poți să te documentezi și să vezi exact ce se potrivește obiectivelor tale. Dar pentru noi acum este foarte utilă partea de investiții automatizate în ETF-uri, pentru că se potrivește exact cu ceea ce vă spuneam mai devreme. Vrem ca investiția lunară să devină o rutină și să nu mai depinde de lasă că facem data viitoare. Uite, vă arăt acum cum funcționează. După ce te-ai documentat și ai ales ETF-ul în care vrei să investești, alegi suma pe care vrei să o investești, alegi cardul și alegi cât de des vrei să faci achiziția. Noi, de exemplu, vrem să facem asta lunar, dar poți alege frecvența care se potrivește planului tău dintre opțiunile disponibile. După ce ai setat totul, la data stabilită contul este alimentat cu suma necesară, se plasează ordinul pentru ETF-ul pe care l-ai ales, iar apoi procesul se repetă automat pentru programul stabilit. Și nouă fix asta ne place, pentru că dacă noi am ales deja că vrem să investim suma respectivă lunar, nu mai trebuie să ne amintim de fiecare dată să intrăm și să facem operațiunea manual. Important este ca înainte să începeți să vă faceți un calcul foarte simplu. Care vă sunt veniturile, care vă sunt cheltuielile și ce sumă puteți să puneți deoparte fără să vă afecteze viața de zi cu zi. Iar pornind de aici, veți seta suma pe care alegeți să o investiți constant. Iar pentru investițiile automatizate recurente prin această funcționalitate, Freedom24 are în prezent 0% comisiuni pentru planul de investiții ETF Investment Plan. Dacă vreți să începeți să folosiți și voi Freedom24, puteți să vă deschideți contul prin accesarea linkului din descriere, unde o să găsiți și mai multe informații despre investițiile automatizate în ETF-uri. Ceea ce contează cel mai mult acum este să călătorim, să ne bucurăm de prezent și să facem lucrurile care ne aduc plăcere. Însă, la fel de important este să ne asigurăm că avem pusă deoparte această sumă lunară pentru viitorul nostru. Și este evident că nu poate să-ți garanteze nimeni ce o să se întâmple în 10-20 de ani și nici aceste investiții nu sunt unele pe care le poți anticipa ce rezultate vor avea, însă faptul că noi am început să facem acești primi pași contează enorm pentru liniștea noastră mentală. Acestea fiind spuse, o să fugim acum la masă că mi-e o foame de nu mai pot. Hai că tocmai ce s-a terminat și masa de prânz, n-am mai filmat toate detaliile de acolo, dar vă lăsăm câteva imagini aici. Am zis să nu transformăm tot vlogul ăsta într-un culinar,
Și între timp văd că am găsit aici, ia uite ce distracții sunt, ping-pong. Atenție, Iasmin Vicescu știe să joace, deși apare nevinovată, are multe aptitudini. Și la biliard știe să joc, Și dar la asta nu biliard. e all inclusiv. Asta am înțeles că este contra cost, că trebuie să bagi aici o monedă ceva și deblochezi bilele. Bine, nu Da, arată nu prea arată prea bine Nu, masa. E un fel de mini-biliard ăsta de Bine, copii. te-aș bate și la asta, dar Da. Hai să te văd, hai să-i dăm drumul aici, ia, hai. eu m-am bătut singură. Da. Eu dacă joc cu mine pierd. Hai, Iasmin, hai să te văd, te-ai încălzit, ești gata? Da, dar ideea e că dacă te bat după aia nu o să zici că ține tu camera în că mână, eu țin știi, nu? camera în mână ca să iasă frumos dinamic. Hai să te văd. Bine. Deci n-ai nicio scuză? Nicio scuză. Ok. Zero. Ai dat sub firul. Hai, mergi, hai. Cum adică am dat sub firul? Păi ai dat la tine prima oară, deci am 1-0. Nu se pune asta, Bine, pentru că hai, țineai a tu fost camera. repetiție, următoare. Pentru că ții camera și de-aia mă emoționează. Hai. Hop. Hop. O, bun, hop. Ia uitați-vă la asta, ține tare. I-am dat-o pe colț și o mai pun pe un colț imediat. Am dat-o afară. Am dat-o în bară, 2-0, hai. Care ce să-ți fac? 2-0? Pentru mine? Da, pentru tine, sigur că da. Hai, următoare. Bine că, Sau nu pot, împotriva mea, zi? bine că nu pot eu să servesc, că sunt cu camera asta în mână, dar te țin... Aha, da, ți-am zis eu că o să o folosești ca vulnerabilitate. Stai că acum te-am încălzit și acum te bat pe colțuri. Aoleu! Nu! Până la că Hai. jucăm. Jucăm până când vrei tu, Până să-mi când iei, câștig până mi eu, nu? una. Da. Nu, una, trebuie Sigur trebuie să-mi iei trișezi, două că- consecutiv ca să putem să ne oprim. Până Trișezi. atunci. Deci dacă vreți să jucați ping-pong cu mine, îmi spuneți, accept și cursanți dacă vreți să dau lecții, nicio problemă. Da, adică eu te-am învățat. Am greșit una. Eu deci- te-am învățat. Hai că să vezi că așa. Hai, că e 2-1, hai. Hai mă, dă, nu mai faci pe groza. Hai. Nu prea să-mi Ce a liber. fost a? Ți-am luat-o. Mi-ai luat-o și pe asta? Da, păi n-ai văzut? Bine, da. 2-2. S-a luat. 2 egal, da? Hai. Hai. Asta e decisivă. Nu prea să-mi liber în weekend-uri, să știți, dar în timpul să... Te-am bătut. Am lăsat-o. M-ai lăsat, da, exact. Vedeți, tipic ce ar spune un bărbat. Dacă am câștigat, nu e pe merit, nu? Da, haide, Bine, hai că-ți ultima, mai hai, dau una. ultima, hai, Bine, ultima. hai. Cine câștigă asta cel mai tare? Nu mai contează, că deja scorul e în favoarea mea. Dacă o iau Da. și pe asta, deja te umilez. Mi-a luat revanșa, practic, nu? Vai, ce a fost, ați văzut, a Ai fost dat-o aici la pe muchie. tine. Da, a fost pe muchie. Ce muchi a A fost fost bun. 4-2? Mai vrei încă una? Să te bag la câștigat, 5? frate. Am venit rapid să-mi iau o bere și o înghețată. Nu știu dacă e cea mai reușită combinație într-o zi de vară, dar sperăm că nu o să fie cu consecințe. Partea drăguță e că poți să găsești o grămadă de variante de înghețate, o cutie din asta frigorifică, unde poate să trăiască fericit copilul din tine. Hai să vedem ce găsim la cină. Am zis să nu ratăm momentul, să venim să mâncăm și noi ceva. Și poate prindem acel moment în care nu s-a mâncat chiar totul. Vai, deci uite ce cod. Mamă, dar noi am venit la începutul bufetului și e toată lumea aici. Exact. Un bufet, pe ce avem aici? Brânzeturi, ceva salam, Salate, măsline, brânză, da? Dar nu știu la ce coadă aia, sunt uimit, adică am așa o stare de neliniște când văd coada asta atât de mare. Unde e coadă? Da, uite aici toată coada asta. Aoleu, cred că- de ce? Mă duc să văd. Da, iar vezi care e treaba, de cred că de acolo mergi să iei de la niște tăgni, asta unde este mâncarea gata preparată. Iasmine mai rușinoasă, a rămas acolo la coadă, mă duc eu în față să văd ce se întâmplă ca să știu dacă merită așteptarea. Și, aha, da, deci uite aici diverse variante de mâncare gata gătită. Trebuie să te miști rapid pentru că doar legumele mai rămân întregi, cartofii și carnea văd că s-au cam terminat. La fel și pe aici, sper că refilul va fi destul de activ. Deci toată lumea așteaptă la coada, unde și Iasmin e acolo. Dar fii atent, uite, Vreau că au adus tort din prăjituri. ăla. Vrei tort, nu? Hai să iau de acum, că cine știe. Adică ce e sigur, e sigur. Thank you. Și mine eclere, ia. Hai că sunt la competiție cu doamna, fii atentă că, pe până mi-am pus pe farfuria, deja s-au luat 2 porții așa, la prima strigare. Hop. Hai, acum trebuie să fiu un domn, știi cum e, nu pot să mă înghețu. Să-și pună toate feline. Sperăm că mai prindem una. Hai că și-a pus 2 până la urmă, dacă tot ai E bine, lăsat-o. e bine, da. Sunt ușor înghesuit aici, pe contra, din stânga mea să știți că se bagă multă lume.
Deci treaba cu tortul ăsta, mai vrei una, Iasmin, preventiv sau nu? E suficient. Ai aflat de ce stai la coadă? Da, o să vezi imediat de ce stai la coadă. Deci fii atentă că dacă nu ne mișcam rapid, nu mai prindeam nimic din tortul ăla. Arăta interesant, nu știu ce fi. Nu știm ce e, dar așa e la all inclusiv. Trebuie când prinzi ceva să nu ierți. Trebuie să te miști rapid, da. Deci nu-mi zici ce aștept? Aștepți niște legume, că alea sunt cele mai multe, nu le-a mâncat aproape nimeni. Carnea e destul de solicitată și sper că se vor face reumpleri de tăvi destul de proactive. Deci ca să mănânci trebuie să stai la coada asta. Da. Okay. E ca la un fel de împinge tava, dar într-o formă mai organizată. Bine, găsești tu un loc și adu farfurică. Dacă ajungem acolo e degeaba. Uite, fetele din spate au 3 farfurii, adică nu te joci. Mamă, ce-mi doream să stăm la masa asta. Ia uitați-vă ce am prins aici. Frumos cu vedere încolo. Sper că nu o să o ocupe nimeni, că o să-și dea seama că de-aia am lăsat acea felie de tort. Da, deci e destul de distractiv aici la all inclusiv, pentru că v-am spus, simți că e o competiție și toată lumea văd că nu se reține în a lua de cantități destul de mari de mâncare. Poate chiar nu vor putea să mănânce tot ce iau, dar important e să iei. Se apropie momentul nostru. Exact, și ne bucuram că s-au adus niște preparate noi, dar nu știu dacă le mai prindem. Și după aia trebuie să te pui iar la coadă dacă vrei. Adică asta e beleaua, că fiind sistemul acesta, odată ce se pun preparatele fresh acolo, dar cine e mai în spate, dacă cineva ia cantități mari, s-ar putea să nu mai prinde și trebuie să te mai pui odată să găsești acești cartofi cu ce sunt? Bacon, da. Vezi că tu nu ți-ai dat apropo tacâmuri, ai trecut rapid peste etapa aceasta, te ajut eu. Mă descurc cu tacâmurile după aia. Exact, alea poți să le mai găsești, nicio grijă, nu? O să iau și eu puțin cartofi din aceștia, vedem dacă găsim și o proteină după aia. Ok. Ce ai mai găsit acolo, Iasmin? Nu știu, ăsta cu ce-o fi? Păi pare că e ceva pui cu Mexic, zice aici, ceva pui Mexico, poate pui mexican și asta e o ladă. Nu știu. Nu știu ce să fac. Hai, că iau eu un pic de confuză. ladă din asta. Da. Îmi place caremorar, deci am la caremorar m-a câștigat. Mamă, cât a bucata, nu e bine. Ah, da, uite, ai un fel de, ia așa, că mâncam amândoi din ea. Un fel de porc, poate cu mazăre. Păi e porc cu mazăre. Da, aș fi preferat să fie pui. Păi aici niște pește tu ce care ții? arată Tu doar destul de filmezi? uscat. Da, eu Două filmez. rulade, dacă nu e bună. Da, dacă nu Vrei e bună, pui? pierderea mea. Da, iau niște pui, sper că asta e tip curry. Ia așa. și niște pește. Da. Uite, am luat un pic de pui, iarăși mărar. Îmi place că în toate preparatele au pus mărar. Deci la Și legume legumele ți-am zis că astea nu s-a arată înghesuit bine. nimeni. Cu maximă încredere poți să te înfrupți. Nu mai am loc. Da, păi vezi că de-aia se fac farfurile astea așa de mari, că ele de fapt sunt șmecherite, că farfuria în sine este micuță, uite asta nu știu ce... Nu ții legume din astea? Nu. Păi după aia stai iar la coadă. Hai, m-ai convins. M-ai convins că dacă mai e vorba să mai stau o dată la coadă, nu mai vine, mai ales din peisajul ăla pe care Iasmin nu-l știe, nu mă mai întorc de acolo. Nu știu ce mai avem pe aici, ce aș putea să vă mai prezint, că nu știu, niște supe de... nu știu ce o fi asta, nu? E supă de cartofi, potato soup, și aici pork soup. Deci asta e o supă de porc cu niște orez prin ea așa, nu prea mult porc, mai mult orez, niște salate în asta șop, ca cum avem aici în Bulgaria, sucuri, cafele și la bar acolo, cred că poți să-ți mai iei bere. Ia zi, bre, ce ți-am mai prezintă găsit? farfuria. Prezintă farfuria ta, prezintă farfuria mea. Arată bine, e colorată, asta îmi place. Da, Și mâncarea nu pare foarte uleioasă, așa. da, pare că e ok. Nu foarte multă, dacă mă întreb pe mine, adică n-ai o diversitate foarte, foarte mare. Poate se mai schimbă pe măsură Da, ce trece timpul, da. că se termină ceva. Poate, ne mai întoarcem, mai băgăm un ochi. Stai că vreau să iau pepene din asta. Hai. Dăm Nu după mai aceea filma. note la final, da? Ai luat acămuri? Am luat acum noi, sigur că da. Unde ai pus? Tot înainte, acolo la lift. Hai că ți-am găsit locul ăla frumos, special. Pentru că am vrut să-ți ofer așa o masă cu vedere, da? Cu peisaj. Ia uite ce frumos te-am organizat aici. Exact acolo pe colț, unde vezi tortul și tu mai trimiți după legume, am mai luat niște dulciuri. Bravo. Asta este masa noastră. Hai că e bine. Și cred că aici mai târziu s-ar putea să înceapă și spectacolul copiilor, poate. Aici la anfiteatru. Eu aștept spectacolul adulților. Ești gata de aram zam zam sau cum stă? Guli, guli, guli?
chestii de genul. Vrem să fim sinceri cu voi și o să vă arătăm ce a rămas în farfuriile noastre după ce am mâncat cina. Ta-da! Bun, știu că poate părea mult, dar aici sunt cojile de la pepene, un os. Aici nu știu ce a făcut Alex, e foarte bună prăjitura asta, sper să o termine Eu după ți-am spus, aia. când s-a adus tortul ăsta în sală, s-a auzit un murmur așa și au spus... A fost bun. Da, l-au adus pe ăla. Și de ce nu l-ai mâncat, nu știu, discutăm A noi fost după prea aia. Și aici a mai rămas un os și, mă rog, un baby morcov, că nu mi-a plăcut. Dar am observat că aici se fac niște abuzuri, adică știam chestia asta despre all inclusiv. Oamenii își pun mult prea mult în farfurie, fac risipă alimentară, ori mănâncă ei mult prea mult și Da. nu ar fi necesar. Așa că aveți mare grijă, pentru că dacă stați mai multe zile la all inclusiv, o să plecați cu multe kilograme în plus și poate, dacă nu și doar v-ați umplut farfuriile, veți fi risipit o grămadă de mâncare. Deci nicio variantă nu e ok. E bine să încercați mai multe lucruri, dar sfatul nostru e că tot timpul, dacă nu știți ce gust o să aibă sau dacă să vă placă ceva, să puneți câte puțin din fiecare și apoi, dacă e și mai găsiți, Și aici e problemă. să vă puneți în farfurie. Dar sunt multe opțiuni și na, așa ai tentația să iei din fiecare mult, dar nu. Nu știu, e sfatul nostru ăsta, voi faceți cum vreți. Hai că am venit prin stațiune să vedem care este atmosfera pe aici și seara. Mi se pare foarte distractiv că au trenuleț din ăsta. Dar pare că șomează. Uite, niște oameni așteaptă acolo să se umple, cred că o să dureze un pic. Să aibă suficienți clienți până o să plece din nou în cursă. Uite, aici sunt restaurante și asta mă face să înțeleg că sunt oameni care vin aici și nu stau la all inclusiv. Da. Că Văd nu sunt cred mai că ai multe face terase pe așa acolo. ceva, să ai toate mesele Păi incluse îți dai și seama că n-ai voie, dacă e la all inclusiv, nu? Bine, Ești- dacă îți displace complet mâncarea după ce ai încercat o zi, două și chiar n-ai găsit nimic să-ți placă, Îți ceri bani înapoi și pleci de acolo, da. te muți la alt hotel. Da, și aici Aoleu, vă trece mulțumim. un cal în Da, față. da, uite un ponei, da, pentru copii. Poți Da. să dai copilul, da, pe ponei, poți să-l dai acolo în roată. Deci Uite, este... poți să mergi aici la Turnul Eiffel să bei un cocktail, probabil că mai accesibil decât în Turnul Eiffel din da, Paris. originalul, clar. De fapt, acolo nu cred că ai bar Da, în turn, da. poți doar să urci. Ba nu, la ultimul etaj cred că era un bar sau restaurant, dacă mi-am amintesc. Turnul Eiffel? Da, Nu știu, că n-am urcat. Da, dar dacă știți voi mai multe, poate ne lăsați un comentariu. Deci stațiunea este super kids friendly, să spunem așa. Deci dacă veniți cu copiii aici, cu siguranță că o să aveți o grămadă de distracții să le oferiți. E foarte animat atmosfera pe aici seara. Și am remarcat că sunt oameni, să spunem, din mai multe locuri ale lumii. Adică, Da, noi credeam că o să auzim doar română, dar nu e așa. da, am auzit și nemți, am auzit și turci pe aici, pe acolo. Apropo de turci, chiar am avut o experiență destul de ciudată astăzi. Ia zi, la că e funny. hotel. Eram la prânz și la un moment dat un angajat a venit la noi și ne-a zis foarte entuziasmat: sunteți turci? Și noi am zis: nu, din România, mândri, cumva, gândindu-ne că vin atât de mulți români pe aici și că na, suntem și noi români. Da. Și face el. Efectiv, din momentul ăla ne-a urât, deci ne-a judecat atât de aspru, ne-am simțit chiar discriminați. Cine știe ce experiențe o fi avut el cu românii, Da. dar a fost o interacțiune ciudată. Adică Ceva noi am... era greșit acolo. Da. Da, să continuăm explorarea pe aici, să mergem, cred că în direcția aceasta, văd că toată lumea merge pe faleză, deci marea este chiar acolo unde am fost de dimineață și aici este faleza pe unde vii seara să te plimbi. Deci fii atent aici, competiție, trebuie să te ții acolo pe bara aia și dacă te ții suficient de mult timp, 25 de secunde primești 200 de euro. Fii atent, cât deci plătești sunt ca niște români care vor să se bage. Nu știu exact care e competiția, dar în orice caz pare ceva destul de distractiv. Păi dacă stai 25 de secunde cu o mână, primești 200 de euro. A, 10 euro te costă înscriere. 10 euro înscrierea. Hai să vedem. Ia. Haide, dă Ia să bani! vedem că bă, e un grup mare de români care e clar că cineva o să încerce experiența aia, că deja sunt... Haide, frate, Două persoane, eu after eu. să vedem ce o să iasă, ia. Deci trebuie să te pui acolo și să stai 10 secunde? Nu, 25 de secunde. 25 de secunde, ok.
Deci ce crezi că o fi vreo șmecherie sau care crezi că o fi treaba? Dar nu cred că poți să stai. Ia. Îl ține cineva de picioare sau care face? Nu te ține, n-ai voie. Tu, Tristan! Ok. Deci face izometrie, fii Trebuie atentă. să stea 2 minute. Ok. Începe să tremure. Se învârte bara. Deci este bara rotativă, de fapt, așa se numește proba aceasta. Hai, noi ținem cu ai noștri, că sunt români, vorba aia. Ia. Ok, deci s-a ridicat. Uite, dacă o ții fix, nu se mișcă, vezi? Ok, deci toată șmecheria este să fie fixată bine, să nu te bălângăni. Începe să cedeze ușor, musculatura. Mamă, 200 de euro, e bine. Mamă, 200 de euro merită. 200 de cazare și mâncare. Îți dai seama? Dar cineva cronometrează. Bravo, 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 haide. Dar băiatul vezi că are și operație la cod, deci pare că... Mama mea, dietizia ce tot. Nu? Se învârte, ok. Mi s-a părut foarte tare provocarea asta de aici, dar nimeni n-a trecut de un minut. Eu zic că se putea, pentru că am văzut oameni care nu erau în condiție fizică foarte bună și au reușit să stea 1 minut și ceva. Deci dacă aveți putere, eu zic că vă faceți bani. Merită, deci 2 minute, dacă stăteai în 2 mâini, erau 200 de euro. Asta era premiul cel mare. Uita! Da, Nu? nu mi se pare imposibil, deci chiar nu era vreun schimb. Deci dacă vreți să veniți aici în Bulgaria, faceți înainte un pic de flotări, un pic de tracțiuni, ca să fiți pregătiți că s-ar putea să luați premiul cel mare aici, la roată, ca să știți unde veniți. Este foarte multă lume pe aici, pe promenadă, și Iasmin, din câte bag de seamă, este atrasă de unele magazinuri. De ce ai văzut? Costume de baie, nu? Da, am zis să mă uit și eu, cine știe, poate la Bulgaria e mai ieftin. Nu știu. Eu am auzit că s-au cam scumpit prețurile acum. Da. Așa cum spuneam, noi nu prea am ieșit să cheltuim bani, că ne-am alocat direct. Ne-am luat cazare cu mese, cu băutură și nu plănuim să mai cheltuim banii pe ceva, dar din păcate curioși, costumele de baie nu erau incluse, ce să zic. Exact, și suntem curioși să vedem ce prețuri au pe la magazine, ca să vedem dacă chiar este atât de scump în Bulgaria sau nu, așa cum am auzit. Am intrat mai devreme într-un magazin, prețurile erau destul de mari, din câte sau normale, să zic. Sau normale. N-am găsit nimic. Da, și noi până acum putem să vă spunem că ne simțim ca în România, adică nu știu, eu nu simt nimic deosebit. Să am așa un iz, autentic, să zic, nu, e ceva specific bulgăresc sau... Bine, am găsit ceva specific bulgăresc, da. Uite, chiar aici am găsit ceva specific bulgăresc, că tocmai ce vorbeam. Sunt aceste magazine cu creme și cu parfum. Produse făcute din trandafir. Exact, deci astea chiar sunt cu specific bulgăresc. Dar altceva, nu prea. Restaurantele, uite-te și tu cât de goale sunt, pentru că dacă toată lumea probabil vine aici în regimul inclusiv, nu prea mai vine nimeni să mănânce la restaurante. La fel și barurile, fii atentă tu, că nu e nimeni pe aici. Da, arată bine barul, se uite, arată Sirena. foarte bine, da, Sirena. Arată spectaculos, dar și piscina asta, vezi cum e? Wow, frumos, dar nu prea. Adică dacă nici să mai bei, nu mai vii, că dacă ai băuturi, tot așa all inclusiv. Păi da. Da, deci dacă vreți să faceți un business pe aici, prin Bulgaria, nu vă faceți restaurant sau bar, pentru că nu va fi nimeni prezent. Acum, băuturile de la hotel, să vă spunem sincer, nu sunt cele mai bune. Adică nu folosesc rom sau whisky din ăla calitativ. Nu recomand. Produse bulgărești. Deci, da, poate dacă vreți un Aperol Spritz sau un mojito sau ceva cocktail sau un pahar de vin, veniți aici. Da, absolut. Să beți la apus, e ok. Chiar nu am vrut să fiu răutăcios în această privință, însă produsele de la noi, cel puțin... De la bar? Da, de la bar, așa. Da, deci nu vă bazați că găsiți niște băuturi calitative. Probabil că dacă vreți să serviți ceva mai bun, e bine să veniți la un bar. Așa cum ați văzut și anterior, sunt destul de multe locații spectaculoase pe malul apei. Acest restaurant Black Pearl arată foarte bine, e în formă de vapor și pe partea cealaltă ai vedere către mare, dar tot așa, nu prea se adună lumea. Da, nu prea e nimeni aici. Pare că într-un final și-a găsit clienți trenulețul. E un pic cam periculos să merg așa pe aici prin mulțime, dar noroc are talanga aia, văzut, o făcea din ea și ne-am dat la o parte. Asta e de fapt ideea, să fie adrenalină. Exact. Uite că aici am descoperit un bar care este mai aglomerat.
Pare că sunt ceva mai mulți clienți, au și muzică faină. Iar aici, dacă vrei, poți să-ți iei o șișa, stai acolo frumos la mare, să o fumezi. Da, asta chiar arată bine. Se numește barul Cuba, nu? Dacă bine am Da, înțeles. Cuba Bar, dar Cuba n-aveam Bar. muzică cubaneză. Asta ar fi fost și mai bine. Dacă aveam muzică cubaneză, cu siguranță că ne așezam și noi acolo. Ne-ar fi tentat și pe noi, da, dar eu vreau să întreb dacă pot să intru cu brățara, pentru că au zis la noi la hotel că ai băuturi all inclusiv, până la 11, Deci într-adevăr. noi vrei să o forțăm cu brețara asta să mergem pe să rândă, nu? Nu, dar știi, să beau, ar fi o glumă interesantă, adică după ce bei cocktailurile să îi arăți brățara, Da. știi? Deci, Și da, cred da. că își dă o palmă peste cap. Ne-a venit brățara, nu? N-ar fi imposibil ca cineva să fi făcut asta chiar așa, să fi gândit, știi? Am găsit aici un bazar cu foarte multe produse și voiam să vă arătăm așa niște prețuri. Ce Hai să părere uităm la aveți de- suveniruri. Ce vrei, A, să la te uiți la suveniruri, rochile alea? Da, mă uitam la niște Alea rochi la te-au 10 atras, euro. nu? Din ce văd, magneții sunt cam pe la 1,5 euro. Eu vreau din ăsta. Crabi ăștia, da. Ăsta e 3 euro. Ok. Aoleu. Da, manevrați-l cu grijă. E Să fragil. nu se forume, nu? Da. Dar ăștia chiar sunt niște magneți interesanți, sincer. Uite, sau cu pești. Nu mai am să fi văzut la noi din ăștia, dar cine știe. Și magneții la noi cât erau în România? Parcă 1 euro erau. Cam 1 euro, da, cam așa erau. Deci ei sunt 1,5 euro. Sau, Sau dacă nu, e 2, sunt 1 nu, euro. la noi erau 3 la 10 lei, la noi erau 3 la 2 euro. Da. Ai dreptate, așa Da. e. Deci asta e, da. Din păcate la noi nu găsești suveniri cu Bulgaria. Asta e chestia. Evident. Uite, dacă vrei o cană, pahar, nu știu exact ce e, fel de cană, dar, mă rog, 4 euro, e destul de drăguță. Și în rest, aceleași produse cu tema mării. O ramă, Da. 5 euro, pahar de șat, ăsta știu că i-am luat odată bunicului meu, e A clasic. băut din el? Nu, niciodată nu știu unde le punem. Și nu-și mai amintește că i-am adus. Voiam să vă spun că, de exemplu, la acest magazin se poate plăti cu cardul, am întrebat intenționat, pentru că am văzut în multe locuri că arătau că se poate face plata doar cu cash. Și asta vreau să vă reamintesc, să nu uitați să aduceți euro, că acum e mult mai simplu pentru noi, putem să venim direct cu euro și să plătim aici. Noi ultima dată când am trecut prin Bulgaria încă se plătea în leva. Și acum ne-a luat prin surprindere, adică știam, da. dar e altceva să te uiți să Dacă au fie trecut totul deja la afișat euro, în da, așa da. este. Ei s-au mișcat, se pare, mai repede decât noi. Da. E Dar o întreagă bine, discuție aici. E bine oricum să aveți cash, v-am zis că în multe locuri se plătește doar cash, Da. dar în euro. Da. Mamă, ce de lume este și pe aici. Promenada continuă și într-o direcție și într-alta. Ne plimbăm deja de vreo oră și jumătate și nu putem să ne oprim pentru că descoperim în continuare locuri noi. Suntem Da. chiar aici vis-a-vis de internațional. Și Aici arată e foarte bine, atmosfera, da. aici Deci e aici e atmosfera distracția. totală. Da. Și chiar suntem foarte plăcut uimiți să vedem cum arată și zonele astea de vis-a-vis, parcă ar fi așa niște mall-uri. Pe aici pizzeriile, uite că sunt mult mai animate. Da. Da, cum Și ți se totuși pare? asta nu e o stațiune cunoscută pentru atmosferă sau pentru viața de noapte. Adică aia e Sunny Beach, din ce Aha, știu. aha. Nisipurile de Aur e o stațiune considerată ca fiind așa mai liniștită pentru familii, dar e foarte animat totul. E foarte interesant să descoperim cât de mulți turiști sunt încă pe aici. Deși ne realizăm acest material la final de sezon și am fi putut să credem că oamenii se cam reduc, da, din punct de vedere al volumului. Uite-te, știu ce e în față. E super, super plin. Gata, iubire, mi-am găsit costum. Ce să mai... Nu mai am eu ocazia să-l port pe aici pe litoral, dar măcar în casă umblu. Bine, dacă tu ți-l iei pe ăla, atunci eu mi-l iau pe ăsta. Deal? Deal. Mamă, Dacă aș ce găsi mici pe sunt. aceeași culoare ca tine, ar fi bine. Da, ăsta e, cred că e de adult. Da, am Da. văzut, ăsta, 20 așa de se euro. poartă. Da, asta e modelul. Da, asta e total. N-am mai văzut așa, doar la Borat. Cred că Borat avea genul ăsta de slip. De cine? Borat, nu știi pe Borat? Purtai la așa ceva? Vezi că aici deja se lasă cu distracție, deci că am ajuns în Constinești. Ia uite, sunt terasele destul de pline aici. Foarte tare la tot lucrul. Te învie la stat așa la o bere, la dans.
Deci locul ăsta apare ca fiind pe distracție. Oameni buni și frumoși, ați văzut cum arată o zi aici la All Inclusive în Bulgaria. Eu chiar am fost foarte curios să văd cum este această experiență aici, pentru că n-am mai făcut-o până acum. Și vă spun din suflet că a fost chiar foarte interesant pentru mine, foarte ok, în sensul în care am avut parte de tot ceea ce mă așteptam să găsim aici. Pentru noi a fost foarte interesant pentru că nu e genul de experiență pe care o facem uzual, adică, așa cum spuneam, în general luăm doar cazare, poate cazare cu mic dejun. Chiar eram curios să încercăm și, sincer, am repetat experiența asta, dar nu cred că ni s-ar potrivi un sejur de o săptămână, așa cum e recomandat, să zic. Cred că 3 zile pentru noi ar fi suficient. Adică nu e neapărat stilul nostru de a explora. Dar ar fi adică e destul de relaxant. Înțelegem de ce unii oameni sau ați alege să faceți asta pentru mai multe zile, în condiții în care vă doriți să vă relaxați sau sunteți cu copii, cu familia extinsă. E un loc foarte ok. Noi fiind niște persoane mai active, după 3 zile tind să cred că e suficient. Ne-am plictisit, da. Acestea fiind spuse, nu uitați să lăsați și nouă un like, un subscribe, un hype, să deveniți membri și vă mulțumim frumos dacă faceți asta. Noi vrem să vă salutăm cu mare bucurie de aici din Bulgaria și ne vedem cu mare drag în următorul episod. Numai bine! Pa, pa!